Salut! Astăzi discutăm despre una dintre cele mai neplăcute, dar și cele mai frecvente situații pentru oricine folosește un programator de irigare. Ce faci dacă programatorul nu pornește sau nu udă corect? Dacă ai pățit asta sau vrei să fii pregătit pentru orice, rămâi cu mine până la final, pentru că îți voi arăta toți pașii pe care trebuie să-i urmezi pentru a rezolva rapid problema. Să începem cu cea mai comună situație. Programatorul nu pornește deloc. Primul lucru pe care trebuie să-l verifici este alimentarea cu energie. Majoritatea programatoarelor funcționează pe baterii, așa că deschide compartimentul și vezi dacă bateriile sunt montate corect, dacă nu sunt descărcate sau dacă nu există urme de oxidare sau scurgeri. Înlocuiește bateriile cu unele noi și asigură-te că sunt de calitate. Dacă ai un model alimentat la priză, verifică dacă priza funcționează și dacă alimentatorul este conectat ferm. Dacă ai schimbat bateriile și tot nu pornește, verifică ecranul și butoanele. Poate ecranul este greu de citit sau nu afișează nimic. În acest caz, încearcă un reset. Unele programatoare au un buton de resetare sau poți scoate bateriile pentru câteva minute și apoi să le pui la loc. Dacă nici așa nu merge, consultă manualul pentru eventuale combinații de butoane pentru resetare sau pentru a verifica dacă există o siguranță internă. Următorul pas este să verifici setările programatorului. Poate programul de udare nu este setat corect. Ora sau data sunt greșite sau nu ai selectat zilele potrivite pentru udare. Intră în meniul programatorului și asigură-te că totul este setat corect. Ora locală, zilele de udare, durata și ora de pornire. Uneori, o simplă eroare de setare poate face ca programatorul să nu pornească când trebuie. Dacă programatorul pornește, dar nu udă corect sau nu ajunge apă la plante, trecem la partea de instalație. Verifică dacă robinetul principal este deschis și dacă furtunul sau sistemul de picurare nu are blocaje. Poate s-a format un dop de murdărie, nisip sau calcar. Scoate furtunul și curăță-l, apoi verifică și filtrele programatorului, dacă există, și curăță-le sub jet de apă. O altă cauză des întâlnită este presiunea scăzută a apei. Dacă ai mai multe sisteme conectate sau dacă folosești apa dintr-o sursă cu debit scăzut, programatorul s-ar putea să nu poată deschide complet supapa sau să nu poată împinge apa până la capătul instalației. Încearcă să oprești celelalte consumatoare de apă din gospodărie și vezi dacă problema persistă. Verifică și garniturile și conectorii. O garnitură uzată sau deplasată poate cauza scurgeri și poate reduce presiunea apei, astfel încât sistemul să nu ude corect. Înlocuiește garniturile dacă observi scurgeri sau dacă vezi apă curgând pe lângă programator. Dacă ai un programator cu senzor de ploaie sau de umiditate, verifică dacă aceștia nu opresc udarea din greșeală. Senzorul de ploaie poate rămâne blocat dacă s-a murdărit sau dacă nu s-a uscat complet după o ploaie puternică. Curăță-l și, dacă este cazul, dezactivează-l temporar pentru a vedea dacă sistemul pornește. Un alt pas util este să testezi manual programatorul. Majoritatea modelelor au o funcție de pornire manuală, folosește-o pentru a vedea dacă sistemul udă atunci când îi dai comanda direct. Dacă funcționează manual, dar nu pornește la program, cel mai probabil este o problemă de setare sau de ceas intern. Dacă ai parcurs toți acești pași și programatorul tot nu funcționează corect, consultă manualul de utilizare pentru eventuale coduri de eroare sau semnale luminoase. Dacă nu găsești soluția, contactează producătorul sau magazinul de unde l-ai cumpărat. Uneori, o simplă consultare cu un specialist poate rezolva problema rapid. Hai să recapitulăm pașii de depănare. Verifică bateriile sau alimentarea electrică. Resetează programatorul dacă e nevoie. Asigură-te că setările sunt corecte. Oră, zile, durată, zone. Verifică robinetul, furtunurile, filtrele și presiunea apei. Inspectează garniturile și conectorii pentru scurgeri.
Curăță sau verifică senzorii de ploaie sau umiditate. Testează funcția de pornire manuală. Consultă manualul și dacă nu găsești soluția, cere ajutorul unui specialist. Nu uita, majoritatea problemelor se rezolvă rapid cu puțină atenție și întreținere. Un programator bine întreținut și verificat regulat te scapă de multe bătăi de cap și te ajută să ai o grădină mereu verde, fără stres. Dacă ai întrebări sau ai întâmpinat o problemă pe care nu am acoperit-o aici, lasă un comentariu sau urmărește-ne pentru alte tutoriale practice. Spor la grădinărit și udare fără griji.